Cu mai puțină bâlbâială, azi am decis să vorbesc despre 5 lucruri interesante despre corpul nostru. Pentru început, știați că stratul exterior de piele al corpului uman, epiderma, se regenerează periodic, înlocuindu-se cu un nou strat la fiecare 35 de zile? Practic, poți să spui că pierei cu adevărat alt om luna trecută. Al doilea este despre stomac. Învelișul stomacal se regenerează pe deplin la fiecare 4 zile, celulele care intră în contact cu mâncarea în procesul de digestie, înlocuindu-se la fiecare 5 minute. Al treilea este despre oase. Știați că oasele umane sunt la fel de dure ca granitul, unul dintre cele mai dure materiale de pe pământ, cel mai puternic fiind diamantul? Un bloc de oase de mărimea unei cutii de chibrituri are capacitatea de a susține până la 9 tone în greutate, practic echivalentul a aproximativ 6 mașini Dacia Logan, oasele fiind astfel de 4 ori mai dure decât betonul. Pentru al patrulea, există de 10 ori mai multe celule bacteriene în corpul nostru în comparație cu celulele umane. În procesul evoluției, ADN-ul uman a absorbit genele a cel puțin 8 retroviruși, dovedindu-se ulterior gene necesare în buna funcționare a corpului, în special a procesului de reproducere și digestie. Retrovirușii sunt viruși care folosesc o enzimă specială numită transcriere inversă pentru a-și transcrie informațiile genetice, numite RNA, în ADN și astfel infiltrându-se în codul genetic al gazdei, facilitându-și călătoria. Iar ultimul, dar nu ce din urmă, în somn creierul funcționează mai mult decât în perioada de veche. Acesta poate procesa informațiile importante cu mai multă ușurință în comparație cu starea de veche, când are gânduri conștiente sau este responsabil de mișcarea corpului. De aceea, somnul este foarte important în procesul de învățare. Și aici se încheie lista de 5 lucruri interesante care ne aduc mai aproape cu 5 pași de descoperirea corpului uman. Rămâneți curioși!